Cel mai revoluționar proiect educațional din țară, TechWheel, în fiecare școală, aduce profesiile viitorului mai aproape de noi. Ritmul de extindere a tehnologiilor informaționale și implementarea soluțiilor digitale în toate domeniile de activitate duc la reconfigurarea multor industrii și implicit la o cerere în creștere de noi specialiști pregătiți pentru provocările globale. De aceea, proiectul TechWheel în fiecare școală continuă să investească atât în educația elevilor, cât și a profesorilor. Iar pentru a-și atinge obiectivele propuse, inițiativa a desfășurat un șir de programe de abilitare și dezvoltare a competențelor cadrelor didactice care predau în instituțiile de învățământ din țară. Dacă până acum tinerii de astăzi urmează abia să devină specialiștii de mâine, TechWheel în fiecare școală depune eforturi considerabile de a pregăti profesorii să predea disciplinele viitorului prin programe de mentorat, cursuri de orientare profesională, ghidare și asistență la fiecare etapă de implementare a disciplinelor opționale. La fel, programul pregătește conținutul educațional interactiv pentru ca profesorii să poată preda ușor cursurile opționale. Ca de fiecare dată, cadrele didactice demonstrează interes deosebit față de programele de educație digitală, implicându-se și realizând proiecte complexe care demonstrează competențe solide, cunoștințe vaste și profunde, motiv pentru care astăzi ei vor fi în lumina reflectoarelor. Doamnelor și domnilor, dragi profesori și elevi, bună ziua și bine ați venit la gala Profesor Inovator TechWheel. Astăzi vorbim despre profesorii care predau cursurile TechWheel în fiecare școală, despre perseverența lor, motivația și interesul de a fi în pas cu tendințele și de a cunoaște domenii noi, de a îmbrățișa discipline care anterior nu le erau cunoscute, dar și despre munca titanică pe care o depun pentru a obține rezultate frumoase. Pe parcursul evenimentului, profesorii care au participat în această vară la programul de formare din cadrul TechWheel în fiecare școală vor primi certificată de excelență care atestă cunoștințele acumulate în cadrul programului de pregătire profesională, dar și laptopuri performante pentru a realiza procesul de predare și învățare la cel mai înalt nivel. Dar despre toate acestea vorbim un picuț mai târziu, pentru că acum, alături de noi, este Veceslav Cunev, directorul ATIC. Domnul Veceslav, bună ziua, vă invit aici pe scenă. Aș vrea să ne povestiți despre cum a apărut, de fapt, inițiativa de a lansa un astfel de proiect în Republica Moldova. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Мне очень приятно открывать это событие. Добрый день, уважаемый вице-премьер, его превосходительство, друзья и коллеги. Я очень рад вас приветствовать на этом мероприятии. Оно происходит в честь выдающихся академических достижений учителей и школ, связанных с программой TechWheel in Every School. И прошла летняя программа стажировки учителей, и сейчас будет награждение за тот тяжелый труд, который этим летом был. Это очень достаточно сложный и объемный труд, и он будет вознагражден в том числе лаптопами, которые вы здесь видите и которые любезно предоставили нам доноры по развитию. Мне особенно приятно быть на этом мероприятии, потому что я, так же, как и вы, являюсь вашим коллегой, я преподаватель технического университета. И я очень хорошо себе представляю, в какой ситуации преподаватели оказались в прошлом и в этом году, когда нам пришлось принципиально перейти на другой вариант обучения, на онлайн. Это было стрессом и для преподавателей, это было стрессом для студентов, для школьников. Но еще год назад казалось, что это практически невозможно, нерешаемая задача быстро, но вы с этим справились. Вызывает большое уважение, что за летний период 590 учителей из 234 школ воспользовались этими тренингами, которые организовал TechWheel.
Мне очень приятно, что это были курсы, очень продвинутые курсы, курсы, связанные с искусственным интеллектом, курсы, связанные с разработкой мобильных предложений, программирование на языке C++ и так далее. То есть это очень-очень такие фронтирные технологии. И особенно приятно, что большинство учителей выбрали более одного курса. Это значит, что учителя хотят в этом развиваться и хотят в рамках своих школ давать своим ученикам максимум. Вы знаете, что на прошлой неделе прошло крупнейшее событие в области ИКТ в Молдове. Это молдавский ICT-саммит. И как отметила госпожа посол Швеции, госпожа Фрид, те, кто там присутствовали, они, возможно, являются будущими предпринимателями и будут создавать свою историю успеха. Так вот, я хочу сказать, что вы, преподаватели, вы стоите на переднем крае, вы воспитываете тех, кто в дальнейшем станет IT-предпринимателями. По сути своей, вы даете им путевку в жизнь. Успех всегда начинается с семьи и со школы. Именно там формируется характер, именно там молодые люди строят свои мечты и выбирают карьеру. За все время существования проектов Techville and Every School свыше 20 тысяч человек прошли через эти различные программы. И мы очень надеемся, что абсолютное большинство из них сделало свой выбор в карьере, в IT. Сейчас, после того, как почти 600 учителей прошли эти курсы, мы считаем, что мы резко увеличим количество тех молодых людей, которые захотят продолжить свою карьеру в области IT. Мы будем продолжать развивать программы, связанные с Techville and Every School, дальше. Мы очень рады, что, например, с нами сотрудничают такие компании, как Intel, и мы одна из немногих стран, в которых запущены курсы искусственного интеллекта. Мы, несмотря на то, что прошлый этот год, они проходят под знаком ковида, за это время мы смогли открыть около 20 компьютерных классов в разных школах. И мы надеемся, что это только начало. Вообще наша ассоциация ставит свои амбиции, чтобы такие классы были в каждой молдавской школе. Пусть этот день, памятный день, останется в наших умах, и пусть он станет началом для нового поколения, которое выбирает информационные технологии. Вы знаете, на мой взгляд, есть, наверное, две самые важные профессии, пусть на меня не обидятся другие, это врач и учитель. И я еще раз хочу поблагодарить вас, учителя, вас, преподаватели, за ваш самоотверженный труд, за то будущее, которое вы даете нашим детям. Я хочу поблагодарить всех партнеров по развитию, без помощи которых этот проект бы точно не состоялся. Я хочу поблагодарить правительство за то, что оказывали всю возможную помощь в этот тяжелый год, чтобы этот проект также состоялся. Ну и, конечно, я хочу поблагодарить команду Techville, которая смогла реализовать этот проект и развивает его дальше. Спасибо вам всем. Ну, прежде всего, спасибо вам, преподаватели, за ваш самоотверженный труд и за то, что вы даете будущее нашим детям и, соответственно, нашей стране. Благодарю вас. Domnul Cune, vă mulțumim. Noi continuăm. Sectorul IT este în topul priorităților naționale, iar oficialii guvernamentali și-au arătat angajamentul de a implementa ample acțiuni de transformare digitală care să fie corelate cu tendințele globale din domeniu. Despre toate acestea ne vorbește Iurie Țurcanu, viceprim-ministru pentru digitalizare al Republicii Moldova, care este alături de noi. Bună seara, domnul Țurcanu! Excelențele voastre, stimați organizatori, dragi profesori, pentru mine este o onoare să particip astăzi alături de dumneavoastră la acest eveniment important, Gala Profesori Inovatori 2021. Acest eveniment celebrează performanțele academice ale cadrelor didactice antrenate într-un program de-a dreptul revoluționar.
Vreau să folosesc această ocazie pentru a adresa un mesaj de felicitare tuturor celor prezenți, profesorilor merituoși, participanților și învingătorilor, specialiștilor de forță din domeniul educației și tuturor celor dedicați transformării educației în Republica Moldova, care se identifică cu această sintagmă frumoasă, profesor inovator. Era digitală în care ne aflăm, inovația reprezintă motorul schimbării, iar schimbarea ar fi bine să înceapă din școală. Educația prin inovație este calea cea mai sigură spre dezvoltare și adaptare într-o lume a tehnologiei în permanentă schimbare, în care fiecare are nevoie de competențe digitale, mici, medii sau mai avansate. Stimați profesori, îmi dau bine seama că responsabilitate enormă vă revine dumneavoastră și purtați pe umerii dumneavoastră, și anume cea de a educa generații noi, de a le stimula creativitatea, de a modela caracterii, de a forma sistemul de valori și convingeri. Se poate spune că profesorul inovator este un fel de influencer în educație, așa cum l-a numit mai nou, care prin atitudinea sa reușește să facă școala mai atractivă și să schimbe sistemul tradițional, adaptându-l din mers la cerințele și tendințele dictate de timp. Recunosc că fiind astăzi aici, în fața dumneavoastră, retrăiesc aievea emoțiile elevului, care am fost și eu cândva și încă mai sunt, întrucât pentru noi, cei care muncim în domeniul inovației și tehnologiei, înseamnă a învăța continuu, a descoperi, a persevera, a schimba în bine ceea ce este depășit de timp și a înlocui cu ceva nou și performant în spiritul vremurilor pe care le trăim. Îmi amintesc cu mult drag și astăzi de acei dascăli care m-au inspirat prin personalitatea lor și care au fost niște inovatori a epocii lor. Prin pasiunea și entuziasmul lor m-au determinat cumva să aleg această meserie și să fiu cine sunt astăzi, să-mi iubesc țara, familia, meseria și să fiu curios și deschis către tot ce este nou. Îmi amintesc de cele clipe în care profesorii mei, în curnetenii mei iubiți, mă făceau să cred că toată lumea este la picioarele noastre, să mă cred cel mai mare inovator. Nu aveam seturi de robotică, nu aveam computere la acea vreme, însă aveam aceeași inspirație, aceiași oameni cu căldură sufletească care vroiau să cultive în noi acea pasiune față de tehnologie. Dezmembram niște utilaje de la o uscătorie de tutun ca să scotem titereză și motorașă, ca să le putem asambla și ne minunam de ce mecanisme și invenții făceam noi acolo. Și acest lucru m-a marcat toată viața, mi-a dat încredere în sine și am pășit pe calea ingineriei. Astăzi, în calitate de viceprim-ministru pentru digitalizare, voi depune tot efortul ca acest domeniu al educației să devină unul cu adevărat modern. Voi ajuta prin proiecte inovatoare pentru tot teritoriul Republicii Moldova, astfel încât fiecare să aibă acces la aceste bunătăți digitale, dacă le putem numi așa. Totodată, în calitate de profesor la Universitatea Tehnică din Moldova, voi continua să utilizez metodele interactive de învățare, să promovez aplicația instrumentelor TIC în educație și să încurajez spiritul competiției și inovației în rândul noilor ingineri. Țin să felicit Academia TechWheel și partenerii lor, Ambasada Suediei, Agenția Americană pentru Ajutor Internațional USAID, Uniunea Europeană, Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, care au lansat împreună acest proiect de mare perspectivă și a avântat să ajungă în fiecare școală, promovând inovația prin tehnologie. Este un gest admirabil de a aprecia cadrele didactice și de a le oferi suport și de a încuraja creativitatea, dar și cel de a le oferi donații sub formă unor dispozitive digitale în școlile mai îndepărtate pentru a înlătura decalajul digital
și a asigura șanse egale pentru toți copiii, ca ei să fie mai bine pregătiți pentru profesiile viitorului. Aceste practici trebuie preluate și multiplicate, iar colegii mei din cadrul agențiilor guvernamentale, îndeosebi din cadrul Agenției de Guvernare Electronică, sunt gata să devină parteneri activi în astfel de proiecte, pentru ca lucrurile frumoase, toate lucrurile frumoase, se fac cu eforturi comune. Avem și noi un plan guvernamental ambițios de alfabetizare digitală și mizăm pe deschiderea tuturor actorilor interesați pentru ca să realizăm acest obiectiv și pentru ca nivelul de cultură digitală în rândul populației să crească în următorii ani. Nu în ultimul rând, adresez sincere felicitări și alese urări de bine tuturor profesorilor inovatori care s-au remarcat în acest proiect și le doresc multă sănătate, la mulți ani și cât mai multe trofee digitale. Vă mulțumesc! Domnul Țurcanu, vă mulțumim. Cu siguranță toți vor fi de acord că trebuie împreună să contribuim la dezvoltarea acestui sector important. Proiectul TechWheel în fiecare școală este susținut și de către Ambasada Suediei, care promovează studierea profesiilor viitorului, în mod special în rândul fetelor și femeilor, asigurând egalitatea de gen. Alături de noi este ambasadoarea Suediei în Republica Moldova, Caterina Fri. Bună ziua și o invit pe scenă! Your Excellencies, Deputy Prime Minister for Digitalization, dear partners and colleagues, dear teachers and educators. As we are approaching the International Teachers' Day, I'm delighted to be sharing the stage with you today and acknowledge your remarkable professional achievements. Sweden is a proud partner of TechWheel in every school. Only a few years ago, it was an ambitious pilot, and today it's a successful national program that helps creating an innovation-friendly climate where transformative ideas can bloom. The successful integration of technology in education happens thanks to devoted teachers, visionary school leaders, and ambitious decision makers. Technology can amplify great teaching, but great technology will never replace poor teaching. Today, we're here to honor the people who have the vision and the ability to make the connection between pupils, computers, and learning. All of us here are on a mission to change the status quo and promote greater gender equality in science and technology. In my country, Sweden, one of the most gender-equal countries in the world, women are less likely to get STEM degrees, only 35% being STEM graduates. This is being called the gender equality paradox. And because of this gender gap, girls have fewer role models that inspire their interests in these fields, so they are teachers. Being a part of the TechWheel in every school family, you act as the frontline role models and first source of inspiration for your pupils, especially young girls, whose talent and interest in science may not be nurtured and supported by the families, mentors, friends, or peers. So please be the agent of change in your schools, in your classrooms, and in your professional clusters. Sweden is committed to tackle the digital skill gap as the demand for technologically competent workforce is on the rise and promote inclusive projects for women in STEM. During this academic year, 590 teachers will teach new digital subjects like graphic design, artificial intelligence, programming, web design, mobile apps design, and entrepreneurship to over 20,000 pupils aged 13 to 19. Your dedication and hard work are commendable and truly inspiring. So, congratulations to all the winners of the Innovation Teachers Awards for the remarkable academic results and outstanding projects. We look forward to seeing your future achievements. We hope also that the new laptops to be received by you today or in the upcoming days will help you reach your goals. Let us all continue with the same pace and scale and bring TechWheel in every school to all schools, to each boy and girl, and leave no one behind. Let's join forces to make technology affordable to all and transform STEM into a dynamic, future-ready and gender-equal field. Working together, we can forge strategies and practices to scale up the knowledge and skill of the next generation's leaders. Thank you. Mulțumesc. Thanks a lot for your support.
Proiectul TechWheel în fiecare școală este sprijinit și de către Agenția SUA pentru Dezvoltare Internațională, care pune accent pe dezvoltarea economiei și, în general, susține companiile de profil pentru a-și majora eficiența în cele mai importante domenii. În ultimii ani, USAID a susținut Moldova pentru dezvoltarea sectorului IT, nu doar în capitală, dar și alte regiuni ale țării și s-a implicat activ în proiecte ce au scop dezvoltarea forței de muncă adaptată cerințelor pieții muncii. Cu un cuvânt de salut vine Scott Hockender, directorul misiunii USAID Moldova. Bună ziua! Deputy Prime Minister Sirkanu, Excellency, distinguished colleagues, friends, incredible educators, it's my pleasure to be here. USAID supports TechWell along with our great partners, of course, the government of Sweden, and the TechWell in Every School program as part of our strategic assistance for the digital transformation of Moldova's educational system and economy. We believe that helping young people build digital skills and improve digital literacy prepares them for the jobs of the future and ensures those jobs are here in Moldova. You know, in thinking about this coming here today, I think maybe a lot of you know that I come from a family of teachers. Both my father and my mother were educators. And coming here, I was reflecting back, and I remember, and it's amazing to say it, 40 years ago around this time, my father brought home a Texas Instrument computer. It was the first computer I'd ever seen in my life. He brought it in, he showed us how to use it. Over that short period of time, he helped my brother and I learn how to actually start to program. I was able to program some video games. It was really this unbelievable experience that opened my eyes to technology. I'm probably ashamed to say that I knew more about programming then than I do now, but I think having that familiarity, that comfort with technology is something that has stayed with me to this very day. The other thing that's amazing about that story is that I don't know how my dad afforded to buy that computer. You know, I know how expensive computers were at that time, you know, what a challenge it was on the salary that he was making. An incredible bunch of educators that have the skills to use them. You know, really increasing the access of these things to all parts of Moldova is something at USAID that we're really concerned about, and building up the capabilities to share the knowledge and expertise about computers and digitalization with students. I'm amazed to hear that 390 new teachers are part of this. We're going to receive some laptops. I really want to thank the TechWell team, ATEC, President Kunev, for your leadership, your support. And it's amazing to see this program really add up and grow from 5,000 the first year, 20,000 students this year, 234 schools trained. Plus, President Kunev, you were talking about AI. You know, the fact that we now have 25 schools that are using and talking about artificial intelligence and building that into their curriculum and learning is just something that, you know, it's just, I wouldn't have imagined a few years ago, and to be a part of supporting that is something special. Obviously, the ties between education and the workforce is something that is so evident. And you know, Deputy Prime Minister, when we were, you know, last week at the summit, ICT summit, I mean, it was really on display where technology is going in Moldova today. All of the opportunities that are there, and all the companies that are hungry to hire young people, those jobs are just waiting upon kids with the right skills and the talents to do that. And this program, I'm just really excited to say, is something that really helps build those skills. Is preparing them to take those jobs.
and hopefully, I think, keep more Moldovan youth here in country. And really meeting, I think, one of the big demographic challenges that Moldova is facing. Just to conclude, I want to, on behalf of USAID, offer my warm congratulations to all the teachers receiving the TechWell Innovative Teacher Award today. Your hard work, determination in offering students an up-to-date curriculum and know-how while implementing new teaching methodologies in the classroom are remarkable. Great teachers look toward the future and inspire their students by example and innovation, and to reach for that future and find the possibilities that lay there. Congratulations to you all for embodying that inspiration. Thank you again for this opportunity to be here today, to speak to you all. Enjoy those amazing computers. Mulțumesc și mult succes. Thank you so much. Thank you. Acum un an, Cahul a devenit un punct important de atracție pe harta regiunilor competitive ale țării. Acest lucru a fost posibil datorită proiectului inovativ EU for Moldova Startup City Cahul, un centru de excelență în IT dezvoltat de către Asociația Națională a Companiilor din domeniul TIC, cu asistența financiară a Uniunii Europene în parteneriat cu Suedia. Inițiativa presupune crearea unui centru regional de inovare și tehnologie, EU for Innovation Center, care va spori considerabil oportunitățile de instruire continuă a profesioniștilor și specialiștilor non-IT, de angajare în domeniul IT sau conexe, de instruire continuă a profesioniștilor și specialiștilor non-IT, dar și de lansare a noilor afaceri tech în regiunea Cahul. Alături de noi este Boris Filipov. Good afternoon. I hope you can hear me. Yes. Dear Deputy Prime Minister for Digitalization, Your Excellency Ambassador of Sweden, dear President of ATIC, dear teachers and participants in this Innovative Teachers Awards Gala. I'm very pleased to be with you today in representation of the EU delegation to the Republic of Moldova. Together with the greening of the economy, digital transformation is among the main EU priorities for the next years, not only in what it refers to its member states, but also in its relations with the Eastern partners. Very ambitious goals have been set up by the EU and, as we just heard from the Deputy Prime Minister, also by the government of the Republic of Moldova. New digital technologies are being developed to ensure recovery from the COVID crisis, but also build resilience to possible future shocks. And the crisis has clearly demonstrated the importance of digitalization, including or even especially in the education area. The digital technologies affect practically now all the spheres of economy and social life. Their quick spread is already having a massive impact on the labor market and the type of skills needed, and this impact will be even higher in the very near future. In this respect, enhancing digital skills and competencies for all citizens, educators, organizations for a successful digital transformation process is simply a must. As an example, one of the EU targets under the digital transformation agenda is the share of EU adults with basic digital skills to reach 80% out of 46% now, and the number of employed ICT specialists to reach 20 million out of 8.4 million at present. This, of course, requires digital skills to be acquired already in the schools. We were happy to support the implementation of the TechWheel in every school initiative under our EU for Moldova Startup City Cahul project. And we are pleased to see now that it contributed, together with other development partners projects, 590 teachers nationwide to develop their digital skills and knowledge. They are now teaching many of the jobs of the future. We are confident that together with the Digital Labs initiative, which was launched not so long ago, this will make the difference in terms of digital education in the Republic of Moldova. Finally,
I would like, and I'm glad to congratulate all the teachers who will be awarded today as innovative teachers. Congratulations for your achievements so far. I know that a lot of hard work is ahead of you, but I believe your dedication and professionalism will be paid back by the positive results in preparing the young generation for the digital future. Mulțumesc. Domnul Filipov, vă mulțumim, iar noi continuăm. Organizația Națiunilor Unite promovează dezvoltarea durabilă pentru eradicarea sărăciei, pentru a promova accesul la educație de calitate, la egalitate de gen, muncă decentă și creșterea economică. De aceea UNDP Moldova susține tech-ul în fiecare școală. Care sunt motivele care au stat la baza susținerii inițiativei? Le aflăm de la Andreea Ciuzova, PNUD, în Republica Moldova. Eu am să aduc un mesaj din partea reprezentantului rezident al PNUD, al Programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare în Republica Moldova. Mai întâi de toate, excelență, dragi colegi, stimate domnul viceprim-ministru pentru digitalizare, vrem să menționăm, am dorit să menționăm parteneriatul strategic care îl avem cu toți cei care susțin Techwell în fiecare școală. Este un parteneriat care demonstrează încă o dată valoarea unui efort comun, coagulat al partenerilor de dezvoltare pentru a susține dezvoltarea competențelor digitale, dezvoltarea de noi competențe necesare pentru o dezvoltare umană durabilă a Republicii Moldova. Pe această platformă, platforma Techwell, suntem foarte bucuroși și onorați de faptul că susținem și în continuare vom susține Techwell în fiecare școală. Noi credem în acest program, un program deosebit de important pentru dezvoltarea capitalului uman al țării. Investițiile în educație sunt probabil cele mai importante investiții pe care le facem și vor cu desăvârșire vor aduce foarte multe oportunități noi pentru țară, pentru tineri, vor crea noi oportunități de angajare în câmpul muncii, în țară, vor crea noi afaceri și noi produse și servicii locale pentru consumul local. Știm că mai mult de 20.000 de copii vor beneficia în acest an de cursurile oferite de Techwell în fiecare școală. Noi, în același timp, un număr mare de cadre didactice au trecut deja o serie de instruiri în baza acestui program. Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, ca și alți parteneri de dezvoltare, ne propunem să extindem acest program, să-l susținem în continuare, astfel încât cât mai mulți beneficiari, atât cadre didactice, cât și copiii să poată beneficia de aceste instruiri. Noi credem cu fermitate că tehnologiile deja au schimbat și schimbă și vor schimba în continuare modul în care învățăm, modul în care învățăm pe alții și considerăm programul, încă o dată, Techwell în fiecare școală ca un exemplu, model pentru Republica Moldova care merită să fie susținut și merită să fie dezvoltat mai departe. Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, prin eforturile de susținere a transformării digitale în țară, va continua suportul atât pentru companiile din TIC să dezvolte noi produse, noi servicii. Este un aspect foarte important. Vom susține eforturile guvernului în transformarea digitală și digitalizarea ofertei publice, a serviciilor publice, inclusiv cele la nivel local, care vin și targetează, de fapt, persoane fizice sau afaceri sau companii. Totuși, un element, încă o dată repet, foarte important, care bănuiesc cu toți îl înțelegem, ține de dezvoltarea competențelor digitale. Dezvoltarea acestora va permite sporirea cererii de servicii digitale, cererii de produse și soluții digitale pe piața locală.
În sfârșit, aș vrea să felicit profesorii, cadrele didactice care astăzi vor fi premiate și toți cei care participă activ la acest program TECHVIL în fiecare școală. Vrem să dorim succes tuturor și am dori încă o dată să reiterăm tot sprijinul programelor Națiunilor Unite pentru Dezvoltare pentru acest domeniu. Mulțumesc foarte mult! Succes! Vă mulțumim și noi! Este extrem de important ca profesorii și, în general, acest proiect să aibă susținerea partenerilor. Proiectul TECVIL în fiecare școală a început acum 3 ani în timpul unei campanii de fundraising, cum nu a mai fost în Republica Moldova. Suma colectată a fost investită în producția materialelor didactice și interactive, în asigurarea procesului de elaborare și dezvoltare a lor. Cum a evoluat acest frumos proiect, aflăm de la Tatiana Alexeev, manager proiect TECVIL în fiecare școală. Dear honorable guests, Your Excellency, dear partners, dear teachers, we are so happy to welcome you today at today's event, Innovative Teachers TECVIL 2021 edition. We are gathered here today to celebrate the outstanding, remarkable, outstanding performances that our teachers made it throughout the summer during the complex teacher training that they had. Also today we are gathered to celebrate and to support the ICT integration into the classrooms in Moldova through the important and major laptop donation that 390 teachers will be able to receive and utilize them in a better and quality teaching and learning in their classroom. 25 years ago, when I was myself a student in a secondary school in Moldova, technologies were about to enter the education, to enter the classrooms. I still remember my first classes where a computer was drawn on the board using a chalk, right? So time has passed and a lot has changed. Education has changed, technologies have changed. Now we see students, pupils, studying jobs of the future in the classroom. And I couldn't be happier than that to see that students now in Moldova have the opportunity to learn how to build a website, how to build a mobile app, and even more now how to make an innovative AI system. Who would have thought? I wouldn't have thought about this 25 years ago, that when I was a student myself, that this is possible. So congratulations on that, dear students. Please take this opportunity and utilize it, because due to this digital skills and knowledge that you will be able to learn in schools, you will be able to perform and bring an added value for yourself, for your communities, and for the country. This couldn't be possible but without a strategic partnership that we have with the Ministry of Education, with the Ministry of Digitalization now, and to our dear external donors and partners, USAID, Sweden, EU for Moldova, and UNDP Moldova. Thanks to their support, we now have valuable digital resources. We have video lessons, we have content, we have interactive exercises, we have quizzes that it's all being utilized in the classrooms as we speak. And besides that, we were able to give valuable mentorship and training programs that our teachers value the most. Usually they are used to weekend training and that's it, you're on your own to succeed. At TECVIL in every school, we put a lot of value on the support we give to the teachers because we believe that they are our success. As we will see a presentation now, I would like to show you the promise of TECVIL in every school. Last year in September, we piloted the program in 77 schools.
As you can see on the screen, right now in 2021, we have managed to reach 234 schools, and our promise is to reach up to 90% of the schools and high schools in Moldova. Right now, at the moment, we have 336 high schools in the entire country. In the next 2 years, if we reach to 303, we reach our goal of reaching out to 90% of all schools, high schools in Moldova. Plus, as you can see, the middle line, no, the lowest line in yellow is the secondary schools, right? Grade one to grade nine. All right, so if we talk about students as well, last year we started with 5,327 students that studied three courses, web, graphic design, and programming in C++. This year we have managed together, dear teachers, dear partners, to reach out to 20,000 students in 33 regions throughout the country. And we are planning to grow yearly to have 25,000 and by 2023 to have around 30,000 students that benefit from these courses. And actually this year, not only that we added three more courses, right, we have a total of six, but we also were managed, thanks to the support of our donors, to customize and translate three of the courses into Russian. So therefore, we give the opportunity to all our students in our country to benefit from this innovative content. And last but not least, our heroes are you, dear teachers. Thanks to you, we are able to reach out to every single student, regardless of where they live, in the most remote areas and villages in Moldova. We started with 200 teachers last year. 70% of them are computer science teachers or teachers that teach STEM subjects. And the same percentage is being kept also this year, where we have 590 teachers, out of which 70% are computer science teachers. We are expecting to grow until 850 teachers that will benefit from our training program and will be able to become confident in the classroom to share their knowledge and the skills with the students. So I would like to thank all of the teachers today that will be nominated in a bit with the trophies of Innovative Teachers Awards. And also in a bit, you will be able to see some of the best practices that our teachers have managed to study and to create over the summer and over the past year. I wish you great success. Thank you very much. Tatiana, îți mulțumim. Dacă tot am vorbit despre cursurile de formare din această vară, propun să-i cunoaștem pe profesorii care au absolvit cu succes cursul de formare continuă și urmează să predea disciplinile viitorului în instituțiile de învățământ în care activează. În școală trebuie să aibă loc o schimbare. Și schimbarea trebuie să vină și de la noi profesorii. Învățând cursul de design grafic, am simțit că pot mai mult. Acest lucru m-a motivat ca să mai fac un alt curs și anume am ales cursul de dezvoltare și crearea paginilor web. Numai decât o să aibă careva impact asupra elevilor, noi le dăm numai pregătirea de bază, dar mai departe ei zboară. M-a motivat să aleg
cursul de crearea și dezvoltarea aplicațiilor mobile, cunoștințele noi, pentru a interesa, a găsi un element comun cu ele. Și anume, aplicațiile mobile create pot să intereseze pe ele deoarece ei sunt legați 100% de dispozitivul lor, adică de mobil. Cel mai important lucru pe care l-am învățat este că uneori, cât de bine noi cunoaștem informația sau materialul, este nevoie de practică. Chiar dacă am fost profesor, în postura de elev, am înțeles că e nevoie de practică, practică și iarăși practică. Am selectat 3 cursuri, proiectarea și dezvoltarea web, programarea algoritmelor în C++ și inteligența artificială. Toate aceste cursuri mi s-au părut cele mai atractive și relevante pentru studiu împreună cu elevii din cadrul instituției Liceu Teoretic Ion Creangă. Datorită mentorilor experimentați și practicieni, am reușit să învățăm că IT-ul are o metodologie aparte de predare-învățare. Pentru proiectul final, proiectare și dezvoltare web, am realizat un site pentru Comisia Metodică MAIF. La acest site vor avea acces atât elevii cât și profesorii pentru a fi la curent cu ultimele evenimente ale Comisiei Metodice MAIF. Sunt motivat pentru ca să mă implic în proiectul TechWell în fiecare școală, să elaborez un material care să fie atractiv, să fie colorat, să fie interactiv și atunci când am auzit de acest proiect, cu plăcere m-am implicat. Una din competențele de bază pe care noi vrem să învățăm copii sunt cele digitale și tocmai în situația în care trăim într-un secol al digitalizării avem nevoie ca să dezvoltăm competențele, în primul rând să mânuiască cu instrumentele digitale, să aibă posibilitate să se conecteze la acele produse care sunt elaborate deja, să le analizeze critic și să vină cu ceva constructiv nou. Plus, ne interesează foarte mult și competențele de comunicare, de prezentarea produselor, competențe care sunt foarte importante astăzi pentru noile profesii. Acest reportaj ne-a înviorat și ne-a motivat și mai mult să implementăm în continuare acest frumos proiect, dar vin cu mai multe detalii profesorii care au participat la cursul de formare din această vară, așa că invit pe scenă. Primul cel care va urca pe scena noastră este domnul Pavel Cerbușca, directorul Liceului Teoretic Republican Aristotel, care de 2 ani predă cursul de design grafic și încurajează elevii să studieze profesiile viitor. Bună ziua, colegi. Da, mulțumesc. Bună ziua, colegi. Spun colegi pentru că și partenerii dezvoltare și cei de la Ministerul Educației care colaborează foarte eficient cu colaboratorii de la TechWell sunt toți au aceeași idee, adică să dezvoltăm competențele digitale, în primul rând să pregătim tinerii pentru profesiile viitorului. Moderatoarea la începutul evenimentului a spus foarte clar că este cel mai revoluționar proiect din Republica Moldova. Vreau să afirm că, într-adevăr, așa este, cu toate că noi auzim foarte multe declarații de tipul ăsta că cel mai bun proiect, sau, dar aici chiar se face o schimbare, o schimbare de calitate. Da, noi avem nevoie de tehnologii, avem nevoie de pregătirea ca să cunoaștem anumite instrumente digitale, dar cel mai important este ca să pregătim copiii împreună cu acele atitudini și valori pe care să le formăm pe parcurs, fiindcă dăm bine seama că în societate avem oameni care sunt foarte bine pregătiți din punct de vedere al tehnologiilor, dar folosesc aceste tehnologii pentru ca să fără miliardul sau eu știu altceva să facă, dar noi avem nevoie de aceste tehnologii pentru ca să pregătim tinerii să dezvolte anumite valori. Și atât pe parcursul perioadei în care eu am fost implicat, în primul rând m-am implicat pentru că fiind profesor de istorie și educat în societate, mi-am lipsit aceste competențe digitale, sunt și autor de manuale și
elaborez foarte multe materiale pentru copii și profesori și sigur că aceste tehnologii mi sunt necesare, mie personal. Plus, n-am vrut ca să fiu un profesor care rămână în urmă de aceste tehnologii, fiindcă tehnologiile informaționale, ca și competențele care sunt dezvoltate, sunt parte componentă a acelor competențe de bază care se formează pe parcursul vieții. Și noi trebuie să lucrăm cumva interdisciplinar, într-un unison, în așa măsură ca copiii să aibă posibilitatea să folosească toate posibilitățile, toate competențele pentru a se fi pregătit pentru viață. Spre deosebire de alte discipline care avem foarte multe în școală, nu doar conținuturile sunt importante, nu doar acele metode care sunt de obicei utilizate, dar important este abordarea din perspectiva elevului ca subiect al învățării. Noi utilizăm o tehnologie, sau mai bine o metodologie care este mult mai avansată, este vorba de predarea din perspectiva elevului sau metoda clasei inversate, unde copilul este într-adevăr subiect al învățării, fiindcă el vine la școală deja cunoscând anumite elemente și se discută împreună cu el acele probleme, acele întrebări care apar pe parcurs. Ghidul principal de bază este profesorul, este îndrumător, elevul este acel care se implică foarte activ și cursurile care au fost organizate pe parcursul verii trecute și verii actuale, dar și pe parcursul anului am avut posibilitatea de a avea cursuri practic în fiecare săptămână seara, de la 7 până la 9 seara, și formatorii ne îndrumau foarte bine cum noi să lucrăm copiii. Eu cred că aceste cursuri, într-adevăr, au fost foarte importante pentru că accent s-a pus pe achizițiile practice. Astea sunt foarte importante pentru noi toți, dar în special pentru elevi. Mă adresez și către reprezentantul Guvernului, fiindcă am fi vrut ca împreună toți Ministerul Educației și cercetări precum și altele să contribuim la aceea ca să dezvoltăm învățământul dual și în liceele teoretice, așa cum se întâmplă în Republica Moldova la nivel de colegii, pentru că copiii au nevoie de o pregătire acum, nu doar teoretică, asta este important, dar asta este jumătate din ceea ce noi facem, trebuie să avem și pregătirea aceasta practică. Și îmi pare bine că elevii mei, deja fiind elevi, acum la moment au început să se angajeze în câmpul muncii. Aceasta trebuie să fie de pe acum promovat și sigur că TECOL împreună cu Ministerul Educației și Cercetării vom dezvolta ca să copiii să aibă certificare și să poată să utilizeze aceste competențe în viața de toate zilele. Vă mulțumesc foarte mult colaboratorilor TECOL pentru că, într-adevăr, în afară de ceea că ați fost foarte buni specialiști, foarte buni mentori, ați fost foarte buni oameni. Ne-ați îndrumat din perspectiva calităților umane, adică am avut o comunicare eficientă, sunt anume pasionat de metodele cu care dumneavoastră lucrați cu noi, pentru că ne faceți să ne simțim bine, starea de bine este în capul mesei și în afară de aceasta sunt elemente foarte importante pentru dezvoltarea culturii digitale și culturii în genere în mediul educațional și în genere în societate. Vă mulțumesc! Vă mulțumim! Domnul Cerbușca, vă mulțumim enorm de mult și dumneavoastră care vă implicați activ în implementarea acestui proiect, dar și celor care sunt prezenți aici. Continuăm cu doamna Natalia Schițco, profesoară la Liceul Identica și Creativitatea Prometeu Prim. A studiat aplicații mobile, antreprenoriat, inteligență artificială, iar acum lucrează la o aplicație de face recognition. Doamna Schițco, aveți cuvântul. Bună ziua! Mă numesc Natalia Schițco și sunt profesoară de informatică. Și platforma și programa TechVell în fiecare școală mi-a dat posibilitatea să îmi dezvolt competențele în domeniul IT pe lângă cunoștințele de bază, să-mi dezvolt noile cunoștințe. Și anume datorită cursurilor care au fost implementate, cursurile de inteligență artificială, cursurile de creare și programare și de programare a aplicațiilor mobile, cursul de antreprenoriat. Chiar și cursul de antreprenoriat l-am urmat, mi-era interesant să văd ce prezintă. Dar mai sunt și cursurile care le-am studiat anul trecut. Programarea paginilor web, designul grafic și limbajul de programare C++. Pot să spun următoarele, că unele materiale le cunoșteam, să zicem, unele cursuri, dar au fost prezentate un pic altfel, prin modalități diferite, datorită platformei TechWell Online,
Adică am avut posibilitatea să le prezint altfel elevilor același limbaj C++, fiindcă avem limbaj de programare studiat la disciplină și era posibil, am avut posibilitatea să-l prezint un pic altfel. Un alt element ar fi programarea web. La disciplina informatică avem un modul la alegere și iarăși am avut posibilitatea ca elevii să studieze acest material diferit. Iar deja cursurile de inteligență artificială și crearea și programarea aplicațiilor mobile, acolo am învățat ceva nou. Limbajul Python, limbajul Java pentru a crea și a prezenta elevilor elementele care sunt zi cu zi utilizate, dar la universități sau deja la nivel profesional. Și aici deja platforma Techville Online ne va veni în ajutor pentru ca elevii să studieze de pe băncile școlii ce reprezintă aceste discipline, cât sunt ele de interesante și unde ar putea să le utilizeze sau ei le utilizează și nu știu despre lucrurile astea deja. Cât privește rezultatele sau experiența mea pentru elevi, am avut o experiență specială. Am devenit în postura de elev. Mi-am reamintit ce înseamnă să fiu elev, să fac temele. A fost interesant, uneori chiar greu să-mi aduc aminte. Dar am avut parte de niște mentori superbi care ne-au ajutat, ne-au motivat și ne-au arătat ce înseamnă este să fii mentor. A fost o experiență specială care m-a făcut să înțeleg că uneori trebuie să uit postura de profesor și uneori trebuie să fiu acel mentor, poate prieten, care să-i ajute, care să le dea sfaturi. M-a ajutat foarte mult la concursul Ambassadors Juniors, care a avut loc pentru elevii de la treapta gimnazială și liceală. Și acolo, prin sfaturi, au ajuns să-și creeze careva elemente. Aici sunt niște exemple ale echipelor mele, care le-au creat ei singuri, undeva cu sfatul meu, undeva cu părerea, dar mai mult ei totuși au luat decizia și să ia și locuri premiante, ceea ce a fost pentru dânsii foarte, foarte palpitant, ei au rămas foarte mulțumiți și cel mai important lucru au spus, dar putem și în continuare să mai facem niște lucruri extrașcolar, să zicem așa, diferit de ce facem. Deci e important, e o experiență nouă. Noile abilități pe care le folosesc sunt cele tehnice, cum am și spus. Sunt limbajele noi, limbajul Python, limbajul Java, pe care le voi încerca să le explic elevilor în măsura posibilităților. Logic că mă vor ajuta acele lecții de mentorat care urmează să le avem și chiar și discuțiile cu mentori pe care le avem. Iarăși, mă repet, sunt niște profesori superbi care ne-au ajutat la orice pas. Mersi mult, Techville în fiecare școală, pentru această oportunitate. Mulțumim mult pentru acea platformă Techville Online, care le dă posibilitatea nouă profesorilor, dar și elevelor, să își dezvolte abilitățile în domeniul IT. Mersi mult. Vă mulțumim, doamna Schițco. Într-adevăr, este important să înțelegem că profesorul este și un mentor și un prieten pentru elevi și astfel ajungem mai aproape la sufletul lor și suntem mai pe înțelesul lor în anumite situații. Continuăm cu următoarea invitată, Lilia Mihalache, care este profesoară la Liceul Teoretic Ion Creangă din Chișinău. La cursurile de formare a studiat programare C și C++, inteligență artificială și proiectare, dar și dezvoltare web. Doamna Mihalache, vă invităm! Stimată audiență, dragi colegi, sunt onorată să fiu prezentă astăzi la un eveniment extraordinar ce ne este oferit de Techville în fiecare școală. Deci astăzi trebuie să răspundem la cele patru întrebări care au fost fixate. Ce experiență, ce am învățat, ce vom propune elevilor, și alte ceuri care sunt de multe ori și apar pe parcursul studierii noului și trebuie să fie, să aibă o continuitate. Deci am să răspund foarte succint. Alături de mulți colegi din Republică, am avut onoarea să participăm împreună la cursuri inedite oferite,
oferite de TechWell în fiecare școală și mă bucur enorm de mult că am fost ghidați de cei mai buni mentori care ne-au învățat, ne-au susținut în momentele oportune, chiar mai mult, ne-au încurajat că ceea ce am început trebuie să fie dus la bun sfârșit. Din acest considerent vreau să mulțumesc enorm acelor mentori care au avut marea răbdare să ne ghideze corect, să ne promoveze o metodologie nouă în parcursul nostru didactic, să învățăm chiar noi metodologii de la acești mentori extraordinari. Deci am învățat să fim, așa cum au spus colegii noștri, să fim elevi și pe parcurs să încercăm să ghidăm corect copiii, că doar având rolul de elev știi cum corect să ghidezi copiii. Proiectele care au fost propuse de către mentori trebuiau să fie realizate în tematica acestor, de fapt, proiecte trebuia să conțină tematici din comunitate. Deci asta am încercat cu colegii noștri să efectuăm. Cel mai mult mi-a răpit din timp proiectul care l-am realizat la inteligența artificială. Deci am realizat, deoarece noi suntem pedagogi, de fapt, fiecare dintre noi scrie articole și întotdeauna dorim un feedback de la aceste, să avem un feedback a acestor articole. Deci am încercat împreună cu mentorul nostru să creăm un chatbot care ne va recenza articolul dat și ne va spune câte feedback-uri pozitive și câte feedback-uri negative am obținut. Deci le mulțumim încă o dată colegilor din Republică, le mulțumim enorm mentorilor că ne-au ghidat corect și mulțumim TechWell în fiecare școală și partenerilor care sunt implicați nemijlocit pentru promovarea proiectului acesta extraordinar. Vă mulțumim, doamna Mihalache. Mi se pare extraordinar faptul că aici, de pe o scenă de la Chișinău, noi putem să vorbim. Mai exact, profesorii pot să vorbească despre faptul că studiază inteligența artificială și, ba mai mult, elevii sunt implicați în astfel de proiecte care au o finalitate și au un produs. Acum vreau să continuăm cu următoarea invitată, doamna Maria Cotelea, de la Liceul Teoretic Mihail Sadoveanu, din raionul Călăraș. A studiat design grafic și a avut două echipe câștigătoare în cadrul competiției TechWell Junior Ambassadors, organizată de proiectul TechWell în fiecare școală. De asemenea, a studiat vara aceasta antreprenoriatul și programarea web. Doamna Cotelea, aveți cuvântul! Audiență, dragi profesori. Am să vă rog un pic mai aproape de microfon. Colegii de mei care i-am văzut aici pentru prima dată, fiindcă am lucrat online, toată lumea știe. Eu sunt profesoară de matematică, de fapt, și atunci când am învățat la facultate, nu am avut informatică, așa că tot ceea ce am învățat la aceste cursuri a fost nou-nouț pentru mine. Deci computerul l-am cunoscut și îl cunosc, fiindcă am vrut să fiu tot timpul în ritm cu, da, cu viața și ca utilizator, deci nu am avut frică de computer să folosesc pentru a mă dezvolta personal și pentru a preda la lecții. Acest proiect, TechWell în fiecare școală, l-am primit cu, cum se spune la noi, cu brațele deschise, fiindcă simțeam că mai am câțiva ani și ies la pensie, dar o schimbare foarte așa curajoasă în societatea noastră încă nu s-a produs și simțeam că în școli este necesar să se producă această schimbare. Din acest motiv, deci motivul a fost mai mult intrinsec al meu că pot la momentul dat și vreau să schimb lucrurile în școli, mai ales din sate. Din localitățile rurale, fiindcă în Chișinău știm că toți au posibilități mai mari. Dar prin școlile din sate, deci este un pic mai așa. Și deci am vrut să pun umărul aceasta, neștiind de fapt ce mă așteaptă. În acest proiect, școala noastră este deja al doilea an,
Și inițiativa a venit din partea mea să merg la domnul director ca să formăm o echipă și să punem dosarul la acest proiect. S-au găsit și alți profesori, colegi de-ai noștri, care am urmat anul trecut diferite cursuri. Eu, anul trecut, am studiat cursul de design grafic și să vă povestesc puțin din această experiență, că e ușor să zici că am învățat și uite acum predau. Deci au fost momente când ajungeai la așa anumite situații când ziceai, păi, dar nu o să pot eu face asta, nu pot face față cerințelor. Și iată, vă povestesc. Deci prima parte a cursului design grafic a fost cu niște conținuturi foarte, foarte interesante din lumea artelor, din general, de cultură generală. Pentru noi, pentru mine era foarte ok și interesant. Și mentorul nostru mai adăuga prestația dumnealui la diferite, proiecte de ale sale din activitatea sa. Asta era foarte bine și mă simțeam confortabil. Până în momentul când am ajuns aproape la ultimele lecții, când era să învățăm softul, cum să creăm noi aceste produse. Și atunci m-am oprit și am zis, eu, la vârsta mea, să învăț un soft nou? Nu cred. Imposibil. Și, deci, prezentându-ne Adobe Illustrator și toată suita aceasta, Adobe Photoshop, noi nici nu aveam, trebuiau să fie cumpărate, deci era chestia de bani, dar am, cu ajutorul comunității noastre de profesori care eram la curs, au găsit unii alte aplicații libere. Și, deci, care nu erau foarte profesioniste, dar oricum, noi, ca începători, puteam să le folosim acestea. Dar, așa cum era pe la sfârșit de august, am zis, deci cursul deja trebuie să-l începem, dar când învăț, noi tot o să avem de predat în a doua jumătate, în semestru 2. Și i-am descărcat și eu aplicațiile date și am început să, era foarte greu la început, dar încet am învățat acele instrumente cu care am putut mai apoi, deci în al doilea semestru, cunoscând deja un pic aplicația aceasta și cum funcționează toate instrumente, să pot preda copiilor. Ca și concluzie, vreau să zic că tehnologiile din ziua de astăzi sunt create pentru ca să fie însușite ușor și într-un timp scurt și cu dedicație, cu pasiune, cu dorință și cu investire de timp personal poți depăși orice dificultate de acest gen. Mai ales că am avut un mentor, domnul Constantin Șarcov, care ne încuraja permanent și deci asta a fost. Și colegii ne încurajam unii pe alții. Un alt curs care l-am avut vara aceasta, deci a fost, m-am înscris la cursul de proiectare și dezvoltare web, care credeam că o să fie asemănător și ceva o să mai, doar ceva deosebit. Dar n-a fost să fie așa. Aici, din potrivă, prima parte, când învățam limbajul de marcare HTML, totul negru, sur, pagina, deci scrii coduri, dar paginile nu se fac frumoase. Și nu știam dacă se merită să investesc timp în ea. Până când am început să învățăm limbajul de stilizare CSS și acolo paginile noastre au început să coloreze, să aibă forme, să aibă dimensiuni. Deci acolo am văzut că aș putea deja ceea ce am învățat la cursul de design grafic să pot folosi aici ca să iasă deci, ceva bine și frumos. Și în concluzie vreau să spun că sunt foarte binevenite aceste cursuri, nu atât pentru, eu știu, doar pentru elevi, dar și pentru profesori, fiindcă noi ne simțim altfel. Noi vedem că este un suflu nou, noi vedem că noi putem să facem lucrurile astea, că avem chiar cu experiența care a fost nu în domeniu, dar putem să ne dezvoltăm și asta face bine și în clasă, chiar și la altă disciplină școlară. Și ceea ce însușesc copiii la aceste opționale, cu siguranță o să aibă de-a face în viitoarele lor profesii. Asta nici nu poate fi vorba. În rezultat, vreau să vă zic, nu știu cum, vreau să vă arăt că în urma însușirii tehnologiilor acestea, la cursul de design grafic am avut de pregătit un proiect final. Și la acest doamna Cotelea, dacă puteți un pic mai aproape de microfon. Hai să mă întorc cu vaș. Da. Vă mulțumesc. Deci ca și proiect, fiecare profesor la sfârșit de curs trebuia să pregătim
creăm de la zero un site. Și deci noi, eu, am creat iată acest site, utilizând, deja am vorbit despre limbajul de marcare, limbajul de stilizare. Cum a apărut ideea de a crea acest site? În cadrul proiectul Techfil în fiecare școală a mai avut loc un concurs minunat, Techfil Junior Ambassadors, la care am participat 4 echipe. Eram în plină pandemie. De fiecare dată vreau să spun lucrurile astea, fiindcă nu a fost ușor, dar nu a fost imposibil. Deci totul este posibil dacă se dorește. Și în această perioadă, deci noi am participat cu 4 echipe la acest concurs, dintre care 2 au fost învingătoare și logo-urile care le-au creat și afișul publicitar, deci care a fost pentru acest concurs, au fost acceptate de proprietari. Și pe noi asta tare mult ne-a bucurat, că iată ceea ce au creat copiii la un curs de școală a fost acceptat de locația turistică și respectiv am avut o colaborare cu Antrim, care ne-au propus ca noi să facem logo-ul la 4 itinerare turistice care dumnealor într-un alt proiect le-au marcat și vroiau să aibă o identitate vizuală acestor 4 proiecte. Practic, deci site-ul și copiii au realizat asta, logo-ul. Iată, acesta este logo-ul cei care arăt. Deci, această pictogramă minunată, care reprezintă cele 4 trasee ecoturistice. Și eu de acum, învățând cursul de dezvoltare web, am luat de la ei aceste logo-uri și pictograme minunate, adică este o continuitate de la ceea ce au făcut elevii în cadrul proiectului, în același proiect mare, Techfil în fiecare școală, și am creat acest site. Deci, aici este deci prima pagină, deja, iată, așa arată. Acestea sunt cele minunate pictograme care, în afară de logo, copiii le-au creat pentru a identifica acele trasee. Cu ajutorul limbajului, deci, HTML, am dat structură la fiecare pagină, deci prima pagină este astfel, următoarele de acum sunt o altă structură și asta așa. Iar deja cu ajutorul limbajului de stilizare am stilizat toate aceste imagini, toate aceste ceea ce vedeți dumneavoastră aici pe aceste pagini. Dar, practic, s-a pornit, iată, de la această hartă, dar sper să deschidă. Deci, iată, atât la concursul Junior Ambassadors, deci copiii au avut doar atâta informație, harta și mai mult nimic. Și de la această hartă, deci, s-a început lucrul ca să creeze acel logo. De la o hartă și o poveste despre un sat unde era un izvor. Deci, iată, de ce. În concluzie, vreau să spun că studiind la aceste cursuri, noi ne formăm atât abilități tehnice, așa, cât și niște abilități soft skills, hai să zicem așa. Copiii au ieșit din zona de confort, au comunicat, au găsit soluții și le-au materializat, iată, în aceste lucrări, iar eu mai departe le-am preluat și am format, iată, acest site. Aici, deci, deja cu limbajul de programare JavaScript am făcut să fie paginile mai dinamice, să pot naviga, ca și un site adevărat. Rămâne ca noi să dăm la cunoștință proprietarilor sau celor de la Antrim, ca să vedem cum facem mai departe aceste lucruri. Mulțumesc tuturor pentru că m-ați ascultat și dacă se vrea, se poate. Mulțumesc mult pentru tot. Doamna Cotelea, vă mulțumim foarte mult. Ne bucurăm și ați menționat un lucru extrem de important, că cei din sate, elevii din sate, din păcate, uneori au mai puține oportunități, iar proiectul Techfil în fiecare școală, de fapt, prin asta și se face și mai special, pentru că ajunge în multe școli, în special în zonele rurale ale țării. Acum a venit momentul cel mai important al acestui eveniment. Vom afla care sunt cei 9 profesori inovatori Techfil, dar înainte să aflăm numele finaliștilor, trebuie să menționăm că organizatorii concursului Profesor Inovator sunt Asociația Națională a Companiilor din Domeniul Tehnologiilor Informaționale ale Comunicațiilor, ATIC, proiectul Techfil și proiectul EU for Moldova, Startup City Cahul,
iar ediția din acest an se desfășoară cu suportul financiar oferit de Partenerii de Dezvoltare, Agenția Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională, Guvernul Suediei, EU for Moldova și PNUD Moldova în cadrul programului TechWheel în fiecare școală. Astfel ne propunem să identificăm o comunitate de profesori beneficiari ai programului TechWheel în fiecare școală care demonstrează competențe digitale la nivel avansat, performanțe deosebite, angajament și determinare în dezvoltarea interesului elevilor față de profesiile viitorului. Iar acum, în câteva clipe, vreau ca voi să vă pregătiți pentru că urmează această frumoasă gală și vreau să știți că pe lângă diplomele de excelență, profesorii inovatori TechWheel vor primi și câte un laptop performant, o donație din partea proiectului TechWheel în fiecare școală și a donatorilor străini USAID și Suedia. Astfel, laptopurile au specificații tehnice performante și software licențiat, care sunt necesare pentru a rula programe specifice cursurilor predate. Și pentru că suntem pe ultima sută de metri pentru a afla numele câștigătorilor, țin să menționez că, din motive de siguranță, fiecare participant va primi diploma după încheierea festivității. Așa, deci, atenție mare la ecran! Urmează decernarea premiilor! Pentru ca suspansul să fie cât mai mare, vor apărea pe ecranul nostru 9 steluțe și vom afla rând pe rând cine sunt premianții. Astfel că steluța cu numărul 9, ce se ascunde de sub steluța numărul 9? Un pic de suspans. Și urmează să aflăm cine se ascunde sub numărul 9. O felicităm pe doamna Natalia Schițco. Așa cum am menționat, laptopurile și diplomele vor fi înmânate la finalul ediției pentru securitatea fiecărui profesor. Cum am menționat anterior, Lilia Mihalache este profesoară și deja a trecut cursurile de formare din această vară. Trecem la steluța sub numărul 8. Atenție la ecran! Doamna Cotelea Maria! Vă felicităm, astfel cum am menționat, primile veți primi la final. Mult suspans, pentru că urmează următoarea steluță și următorul premiant. Domnul Cerbușcă Pavel, felicitări! Urmează următorul premiant sau premiantă, vom vedea în câteva clipe. Doamna Lilia Mihalache, felicitări! Următorul premiant sau premiantă. Doamna Procopi Tatiana, felicitări! Au mai rămas 4 premianți sau premiante. Haideți să nu menținem suspansul atât de mare, să vedem cine este următorul câștigător. Doamna Grecu Marina, felicitări! Suntem în mijlocul acestui clasament, dar vreau să menționez încă o dată că din motive de siguranță fiecare participant va primi diploma după încheierea festivității. Tot atunci veți primi și câte un laptop performant cu specificații tehnice performante și software licențiat, care sunt extrem de necesare pentru a rula programe specifice cursurilor predate în această vară și care urmează să le predați și elevilor. Au mai rămas 3 câștigători. Următorul premiant este Zaim Sofia, felicitări! Ultimii 2, dar nu și cei din urmă. Doamna Papuc Marcela, felicitări! Și ultimul premiant sau premiantă, Șișcova Maria. Felicitări!
felicitări tuturor profesorilor care predau profesiile viitorului. Le mulțumim enorm tuturor profesorilor pentru interesul depus în cadrul cursurilor de formare profesională, pentru că au jertfit din timpul lor ca să participe la program, dar și pentru că și-au asumat să ducă mai departe educația obținută în această perioadă. Este o misiune nobilă, datorită căreia elevii de astăzi vor putea deveni profesioniștii de mâine. Programul TechWheel în fiecare școală va continua să creeze inițiative destinate atât profesorilor cât și elevilor pentru a construi o societate tehnologică, dar și pentru dezvoltarea unei forțe de muncă competitivă pe piață. Iar în numele proiectului TechWheel în fiecare școală menționez că fiecare profesor care face parte din marea familie urmează să primească câte un laptop performant care incorporează software moderne, așa cum am spus mai sus, ce permit utilizarea diferitor tehnologii pentru ca procesul de predare să fie realizat cât mai inovativ și mai interactiv. Calculatoarele sunt oferite cu suportul USAID și a SUEDEI, parteneri externi de dezvoltare a inițiativei. Totodată, astfel de laptopuri merg deja și către alte regiuni din țară, iar cadrele didactice urmează să le primească în curând. Iar acum urmează să urmărim și un material video interesant, urmarea cursurilor pe care și profesorii le-au trecut în această vară. Când profesorii se folosesc de tablă și de creier în predarea disciplinelor din domeniul IT sau la lecțiile de informatică, trebuie să treacă și să fie înlocuite cu predarea asistată de tehnologii. Datorită partenerilor noștri de dezvoltare, USAID, Suedia și UFOR Moldova, a fost posibilă această donație de 390 de laptopuri pentru toți profesorii care au trecut programul de formare din vară de cum fiecare școală și acum predau elevilor săi în clasă. Aceste laptopuri sunt niște instrumente performante pentru profesorii noștri care pot să le folosească în predarea mai interactivă cu elevii săi în clasă atunci când predau profesiile viitorului. În orice profesie avem nevoie de un calculator ca să facem careva activități. Mai ales, predând profesiile viitorului, avem nevoie de un calculator performant ca să putem să realizăm sarcinile necesare. O tehnică performantă este foarte importantă. Putem crea diverse aplicații, să instaleze programele mai ușor, copiii să vadă rezultatele la fel, în mod real și adică în timp mai scurt. Eu pot să iau calculatorul cu mine acasă ca seara să-mi pregătesc programele să le testez ca să pot să le prezint la nivel elevilor mei care au foarte mare interes pentru profesiile viitorului. Pentru o clipă, cred că și cei care au urmărit acest video online și cei care sunt prezenți aici și-au dorit să se reîntoarcă la școală ca să aibă această posibilitate de a studia disciplinele viitorului în astfel de clase cu astfel de laptopuri și profesori deja bine instruiți. Cu siguranță avem profesori care la fel își doresc să devină membri ai TechWheel în fiecare școală, dar cum pot să fac acest lucru? Simplu. Trebuie să urmărească pagina techwheel.online sau pagina de Facebook TechWheel în fiecare școală, unde vor fi postate anunțuri despre noua perioadă a aplicațiilor pentru ca fiecare dintre ei să poată preda sau studia profesiile viitorului. Dragi urmăritori, profesori, elevi, dați un follow paginii de pe Facebook TechWheel în fiecare școală,
urmăriți anunțurile postate și aplicați la acest program. Nu uitați că profesiile viitorului încep cu TechWheel în fiecare școală. Iar pe final vreau să vă reamintesc că proiectul TechWheel în fiecare școală a fost creat prin mobilizarea eforturilor financiare ale sectorului privat, a cetățenilor țării și a diasporii în cadrul campaniei de finanțare participativă ale proiectului 22, a cărui start a fost dat în 2018, precum și a partenerilor externi de dezvoltare PNUD Moldova, USAID, dar și Suedia. Vă mulțumim mult tuturor pentru prezența fizică, dar și prezența online. Vă mai așteptăm și la alte evenimente marca TechWheel în fiecare școală. La revedere!